mucenicii sau, cum mai spun alți oameni, bradoșii. Pe data de 9 martie, românii de pretutindeni sărbătoresc și 40 de mucenici. Obiceiurile din ziua mucenicilor formează un ritual specific, care se păstrează și astăzi în toate colțurile țării noastre. De asemenea, pe 9 martie de mucenici este ziua oficială când încep muncile agricole. Și se sărbătorește în felul următor. În această zi se fac numeroase ritualuri de alungare a gerului, cum ar fi lovirea pământului cu bate sau maiuri, rostind de scântece sau pentru ca să iasă căldura și să intre gerul. În ziua mucenicilor, în credință populară, se deschid mormintele și porțile raiului, iar gospodinele fac în cinstea sfinților mucenici 40 de colaci, numiți sfinții mucenici sau bradoși. În Moldova, aceștia au forma cifrei 8, o stilizare a formei umane și sunt copți din alău de cozonac, apoi unși cu miere și nucă. În Dobrogea se păstrează aceeași formă atromorfică, dar mucenicii sunt mai micuți și sunt fierți în apă cu zahăr, cu scorțișoare și nucă, simbolizând lacul în care au fost aruncați sfinții mucenici. În Muntenia, pe lângă bradoși obișnuiți, se face și o uitată pentru morți. Un mucenic un pic mai mare, care ar fi orb, pe care copiii îl joacă în jurul focului și care este dedicat celor morți care, după un timp, au fost uitați. Dacă până la 8 martie a fost săptămâna femeii, ei uite că pe 9 martie se zice că este ziua bărbatului, existând obiceiul de a bea 40 de pahare de vin, în cinstea celor 40 de sfinți mucenici. În ziua mucenicilor sau măcinicilor se află hotarul dintre iarnă și vară, dintre zilele aprice ale dochei și cele călduroase ale moșilor. În această zi s-au suprapus două sărbători de înnoire sezoniară, a timpului ultima zi a babei Dochea, când, conform tradiției, aceasta moare se preface în stană de piatră, și prima zi a moșilor, jertfiți și transformați în cenușă pe rugul funerar, pentru dreapta lor credință. Obiceiurile din 9 martie formează un scenariu ritual specific anului nou. Simbolistica cifrei 8. Cifra 8 este simbolul al infinitului și al echilibrului cosmic și pare să-și aibă originea în neolitic, în ritualele de marcare a anului nou celebrat la echinocțiul de primăvară. Cifra 8 fiind o reprezentare plastică a zeului indo-european antropomorf. Forma de 8 a mucenicilor mai poate fi interpretată ca și cununa pe care Dumnezeu ar fi așezat-o pe capul fiecărui mucenic în noaptea în care au existat în care au stat în lacul înghețat. După cum știați, pe data de 9 martie ar fi ziua bărbatului și ar trebui să bea 40 de pahare de vin. Ei, uite că cei care nu pot să bea cele 40 de pahare cu vin, e bine ca măcar să guste vin în acea zi sau să fie stropiți cu vin. Aceasta însemnând sânge și putere de muncă peste an. Indiferent de ce zonă a țării te afli, tradiționalii mucenici nu trebuie să le lipsească. Prin Banat, copiii scormoneau și băteau cu bețele în focuri, iar mamele lor împrăștiau cenușa rămasă după stingerea jarului în jurul caselor și adăposturilor pentru animale. Focurile de măcenici îndeplineau mai multe funcții purificatoare, prin alungarea forțelor malefice în ultima zi a anului vechi și în prima zi a anului nou agrar, fertilizatoare, prin împrăștierea cenușii în grădină, livezi și vii. Tradiția românească a aluatului împletit, fier sau copt, simbolizează sacrificiul mucenicilor îmbrățișați în apă rece, amestecată cu gheață și zăpada lacului de la poalele muntelui Amarat. Lumea creștină catolică sărbătorește Sfinții Mucenici la o zi după cea ortodoxă. Sărbătoarea religioasă. Credincioșii ortodoxi și își prăznuiesc pe
pe 9 martie pe cei 40 de mucenici ostași în armata romană, din vremea împăratului Liciniu, care au fost omorâți prin chinuri în Sevastia, Armeniei, fiindcă nu au vrut să renunțe la credința creștină. Conducătorul lor militar se numea Agricola, un aspru luptător împotriva creștinilor. Aflând că cei 40 de ostași din subordinea sa au refuzat, de fapt, să se închine idolilor, fiind creștini, le-a ordonat să își lase credința. În numele celor 40 a răspuns Chirion, cel mai mare în grad dintre ei. Cum am luptat și am biruit pe vrăjmași pentru împăratul pământesc, tot așa vom lupta și pentru împăratul ceresc împotriva vrăjmașilor lui. Pentru că nu a început să-i convingă să renunțe la credință, Agricola le-a ordonat celor 40 de tineri ostași să intre dezbrăcați în lacul Sevastia, care în acea perioadă a anului era înghețat, pentru că era iarnă și era foarte frig afară. Unul dintre ei nu a rezistat și a ieșit din apă, dar intrând în baia caldă cu care erau ademeniți cei din lac, a murit. Numărul mucenicilor s-a completat cu unul dintre temniceri care, văzând tăria martirilor, s-a declarat și el creștin și a intrat în lac, alături de ceilalți. După ce au fost scoși din apă, martirilor li s-au sfârmat gleznele și apoi au fost arși de